Eu mi-a dat înapoi. Eu înțeleg că mâine pe internet am făcut. Ia să știți la YouTube, băi. Nu internet, dar eu știți la zooparc și la... Hai cu bătii, hai! Are la muzeu, să pahar, Nu am de prieten. Ixațor, băi! Haideți, Marina, ai sărat. Dar nu fac apă. Dacă nu strigați, ia că vezi, dar mai drească tot. Hai la... Eu tot cu sujiu, mă. Și iarte, Doamne, păcate, sunt și primul și ultimul. Ești duh necurat să rămâi spirit curat. Și-ai fi cheamă ca să ia salvai capul. Nu ai să păi. Că de așa urătură să mâncați cu ăla din pulă. Asta am vrut să zic. Care-i cazul? Hai cravat prin parte, cineva chiar te hrănește cu cărniță. Să-mi berească pulă și cei care mă ascultă. Oi, Doamne, iată-mă. Băi, fii, darule, deci atât te ascultă, na. Hai, Doamne, ia cu așa, cu bre. Băi, nu... Și n-am vrut să zic, Doamne, iartă-mă. Ești prost ca oaia. Te-am trecut pe berbecule. Oamenea capră. Dacă îi dați, vă dați să iapă urmă. Ia să dăm. Da. Mă iapă. Au, și eu mi-am pus curul jos, băi. băi. Care mă ascultă de voi, băi. Nu, capră, da, mă îngreșesc și eu asemenea cu voi. Neînțărcat. Să te înțări și Mare mâcanica. teineți mai sunteți, blea. Noi să tata au îndus acolo de la Vale au vreo 3 rânduri de izobel. Au cu și pom de asta. Care e? Noi sucru are 3 rânduri de izobală. Izobăla, da? Zăbălată. Zăbălată. Jilul iese bun, da. Dar trebuie să-l amesteci, dacă îl faci curat de numai de izobelă, nu-i bun. Mâine să te văd pe internet cum al de transmire jăvmotnă, că l-am animat la net, blядь. Sau, nu, așa, cel mai mare imuniț, na, uitați. Lumea animalelor se cheamă, na. Matona de Moldova. Hai că ne strânești departe de dânsele. Nu ne cânta eu știu ca voi. Dacă nu vedeți rusul, măi, ты сейчас русу, так пошел дурака за вдруг, так он дурака не присел. Ну не ложился, блядь. Doamne, iartă-vă să și pe mușul. Da, da, da. Până mă dragi, este iertena. Laba-i dată. Da, măi, dată labă. Că e mai oficială. Bă, eu nu am la labă. Nu mă la prostii să gândești, blea, nu mă la prostii, na. Dacă-i dat labă, asta se cheamă la labă, na. Ei, ia întreabă, bă, bă, da așa, nu te crezi cu păr în palmă? Eu le-am curat să spune, dar e la labă, la labă, știți,
ви ж ті з книжки капи з собою, блядь. Бек манюк.